găsit un loc super, dar iară din cam greu cu abordarea. Sunt și copaci, avem niște clăni frumoși în față. Sunt atacurile destul de decisive. Frumos. Și primul pește al partidei. Gata. Dau drum. Uitați. Din păcate am speriat pe toți ceilalți. Dar e un pește frumos. Gata. Îți dau drumul imediat. Uitați. Frumusețe de clean. Du-te. Sper că s-a văzut și liberarea. A atacat el de mai multe ori. Până s-a gândit totuși. Wow, ce clean frumos. Am mai văzut unul mai în față. Mai încercăm câteva mâini. Chiar dacă este cam greu să mai... Ce atac! Ce atac! Deci, după cum vă ziceam, ce atac! Rotativa face legea. Am o pensă în loc de patent care mă ajută să eliberez peștișorii. Ce frumos! Un exemplar punctabil. Tot de frumos. Cam greu cu eliberarea. Fiind mai înalt. Totuși, o să mai încerc. Dacă tot am... Din nou, atac. Înseamnă că nu i-am speriat pe toți. Urmăresc de la apă mare, mai mare și vin către mică. Și aici atac. Înainte de iarbă. Fix înainte de iarbă. Am avut și la început niște atacuri, dar nu am reușit să îl agăț. Ce frumos! Ce mai frumos! Cât niște atacuri. Nu sunt foarte mari, dar sunt frumoși. Din nou urmărire. Am și prietenii țânțari cu mine.
față lângă copac. E apa mai mare. Vin către apă mică să se hrănească. Pare că s-au cam speriat. Doar câteva exemplare mai mici. Facem o lansare și mergem la un alt loc. Ai. Wow! Ce frumos! Da, și da. Ce frumusețe de clean! După cum vă ziceam că... Ai de mă! Trebuie să-l ridic din fir. Ce frumusețe de clean! Ia uitați! Excelent! Să facem și o poză. Este cel mai mare pe anul acesta prins la Timiș. Să le liberăm. Din păcate, eliberările facem de sus. Nu nimic. Aveți 3 pești. 3 pești dintr-un loc cu apă mică. Mai facem câteva lansări. Super. Din nou am avut vreo 3 atacuri. Dacă ei vin de la apa aia mare, mă bucur tare mult că am reușit să vă arăt niște atacuri în direct. Am să postez clipuri scurte, deoarece filmez cu telefonul. Dar promit, când o să am aparatura necesară, un GoPro, am să fac niște filmulețe frumoase, să vă prezint întreaga aventură la pescuit.
De emoție am uitat să le fac poză și la ceilalți doi de obicei fac poză. Să iau amintire. Ah. Deci așa adormit sunt încât eu am pus un Maps, am zis că pun Maps de 0 argintiu, ăla îl folosesc de obicei. Și m-am uitat acum și am un Maps de 00 auriu, culoare aurie. Vede cât îți dă obosit. Tot timpul dormi mai greu, mai puțin. Când știi că vii la pescuit, e o minunăție să stai în natură, să pescuiești. Să mai și prinzi pește e deja bonus. Deci Maps Aglia 00 auriu. Asta e întărătate. Foarte interesant. Nu știam de ce nu pot să lansez mai tare. Am urmăriri constante. Este o lansare mai lungă. Vedem, poate reușim să scoatem încă un pește. Am reușit 3 exemplare într-un loc în care nu credeam. Încă un atac. Încă un atac, dar nefinalizat. Foarte frumos. Sper să vă placă video meu. Să vă abonați. Dați un like, un coment, poate mai învăț și eu ceva de la voi de la mine. Tot timpul ai ceva de învățat. Să mai încerc. Văd niște cleni frumoșei acolo. Cred că pe cameră nu se văd. Așa ceva n-am putut niciodată. Să știu că am pus o rotativă și de fapt am pus alta. Hai, încă un clenuț și schimbăm locul.
Mapsurile astea de 0-0 sunt foarte, foarte, foarte ușoare și abia reușești. Dacă nu ai un pic... Mamă! Deci nu vrei să știți ce clean am văzut. 40 plus sigur. Sigur avea 40 plus. Doamne, cum se plimbă. Am mai văzut doi la fel de mari. Au ieșit de sub copac. Insistăm. Poate enervăm pe unul. M-au ciuruit prietenii mei. Țânțarii. Wow. Nu știu dacă era tot clean sau era un avat. Era frumos. Aici în dreapta mea niște cleni care tot ciugulesc ceva ce cade pe apă ei. Să vedem dacă reușim să păcălim. Să punem un maps. De 0 centim. Asta se întâmplă când le ai amestecate. Să vedem. Lanseuri mai mari, mai lungi. Evoluție mai bună. Chiar dacă cea mică am avut niște prezentări spectaculoase. Dacă nu-i curent, nu-mi place cum evoluează. Să mai reglăm un pic frâna că n-ai de unde să știi peste ce balaur dai. Un atac. E greu și cu lansatul. Și copaci. Acolo este apă mare. Mare.
mai mare decât vila mare aici. Și după aia vine o porțiune apă mică. Să încercăm aici în dreapta. Tot muscăresc. Trebuie un wobbler de suprafață. Frumos. Acolo am vrut să dau. Să aproape de copac. A scăpat unul mic. Și dacă vedeți, dar mai în față, după apa cea adâncă, este o dună de nisip așa. O apă foarte mică, după aia crește abrupt și aici la mal din nou scade. Și atacă fix la trecerea între apa adâncă și apă mică. Da. Se pare că nu mai vor. Cei mari au fost în trecere pe aici. Am văzut niște exemplare superbe. Din nou atac. Efectiv, o ia așa, pac, în gură, repede, a scuipat-o, la revedere. Nu sunt atacuri decisive, cum ați văzut la cei 3 claim, care, efectiv, s-a văzut frumos. Mai fac o lansare. Mă duc să caut alt loc. Sper că la fel de interesant. Zici că mai faci una, mai faci două. Acolo. Bun, dragilor, ne vedem la următorul video. Salutare, numai bine!